interesează, ori eu, ori câinele. Alege. Păi cred că mai bine pleci tu decât câinele. Am văzut filmarea din scară și tu ai scos câinele. Nu știu cum poți să ai așa un suflet. O femeie care nu iubește florile și animalele nu e o femeie și nu merită să stea în viața mea. Așa că, drum bun. Auzi la el nesimțitul. Oricum n-ai cu ce să mă întreții. Boschetar o să ajungi cu câinul ăla că la cerșit. Femeie nu mai ai de muncă, nu mai ai. Asta e, Doamne, am încercat să fac un bine. Lasă cățeluși că o să ne descurcăm noi. Decât o femeie ca aia, mai bine cu tine aici. Vedem noi ce o să facem. Da, acum... Doamnă, ce faceți?